E stabilit. Urmează să susțineți o prezentare. Ați fost rugat, v-ați înscris, cineva v-a solicitat sau cineva a decis. Nu mai contează cum ați ajuns în situația aceasta. Cert este că urmează să susțineți o prezentare. Păi, ce facem acum? Hai că nu pare așa de complicat. Știu. Deschid laptopul, deschid PowerPoint-ul, stop. Nu. În niciun caz. O să ajungeți și acolo, dar nu acum. Lăsați laptopul deoparte și luați în schimb o foaie albă de hârtie și un creion. Mergeți un pix. Acum scrieți în partea de sus a foii de ce. Scrieți apoi succint care este singurul lucru pe care vreți ca publicul dumneavoastră să-l înțeleagă într-un mod profund. Singurul lucru care îl îndeamnă la acțiune. Majoritatea prezentatorilor se concentrează doar pe ce. Adică informații, date, mai multe informații, mai multe date pentru ce eventualitate. Apoi dedică ceva timp la cum. Cum să prezentăm aceste date? Ceea ce deseori duce la crearea unor slide-uri PowerPoint tipice, bazate pe bullet point-uri, cu foarte multă informație îngrămădită în ele. Să fie, că poate trebuie mai târziu. Aproape deloc nu se petrece timp gândindu-ne cu adevărat la de ce. De ceul este locul unde ar trebui să înceapă aproape toate proiectele, inclusiv prezentările. Sunt Sorin Cantor, senior trainer și consultant și sunt aici să vă ajut. Să vă ajut să realizați prezentări cu impact. Acest program de training este un ghid rapid, o foaie de parcurs pentru a reuși să realizați cu succes o prezentare de impact. Începând de la conceperea ei, cu mesaje puternice, clare, și până la capacitatea de a sta acolo, în fața audienței, și de a vă transmite mesajul cu pasiune, claritate și încredere. Am amintit de prezentări de impact. Dar ce fel de impact ne dorim? Hai să lămurim treaba cu impactul, pentru că există mai multe nivele de impact. Primul nivel de impact este ceea ce le oferi, adică ce spui, ce faci într-o prezentare. Cum măsori? Am căzut de pe scenă? M-am împiedicat? Nu. Am schimbat corect slide-urile? Am stat cu fața la ei? Am spus ceea ce am vrut să spun sau aproape tot? Măsori ceea ce ai transmis. Este absolut necesar, dar departe de a fi și suficient. Pe măsură ce devenim încrezători și nu mai suntem atenți doar la propria persoană, începem să ne concentrăm pe audiență. Trecem la al doilea nivel de impact, care este ceea ce primește publicul tău. Este impactul asupra audienței. Au înțeles mesajul? L-au acceptat? Cum i-a făcut să simtă? I-a implicat emoțional prezentarea? Au cumpărat ideea? Își amintesc conținutul? E deja altceva, nu? Dar iată care este problema. Nimic din toate acestea nu contează cu adevărat. Ceea ce contează este impactul de ordinul al treilea, evident. Al treilea nivel de impact este ce face publicul cu aceste informații. Este măsurarea aplicării prezentării tale, a informațiilor transmise. Aici afli și răspunsul la întrebarea de ce? Ca să facă ceva cu informațiile transmise. Obiectivul prezentării trebuie să găsească la acest nivel.
ce anume vrei să facă publicul cu informațiile pe care le transmiți. Acest lucru se învață în acest program de training. Cum să vă concentrați pe al treilea nivel de impact. Sarcina noastră ca vorbitori este de a motiva și de a determina pe ascultător să gândească, să simtă și să acționeze diferit ca urmare a mesajului nostru. Acest lucru înseamnă că trebuie să fim conștienți de cele trei ingrediente principale ale persoasiunii: ethos, pathos și logos. Etosul are de-a face cu caracterul, etica și mai ales cu credibilitatea dumneavoastră atunci când vorbiți. Creșterea credibilității noastre în fața audienței înainte și în timpul prezentării crește probabilitatea ca ascultătorii să vă accepte argumentele și să ia măsuri pe baza recomandărilor noastre. Al doilea element al persuasiunii este pathosul. Acesta este conținutul emoțional al argumentului noastră și este, probabil, cel mai important. Numai atunci când vă conectați emoțional și îi mișcați pe oameni la nivel fundamental, îi puteți motiva să-și schimbe gândirea și să întreprindă o anumită acțiune. Al treilea și ultimul element este logosul critic sau logica, care poate fi utilizată în orice situație. Dacă este bine făcută, logica poate convinge pe oricine. Folosiți explicații rezonabile, rezultate ale cercetării, date, deducții, raționamente pentru a vă susține ideea. A ne asigura că mesajul nostru include cel puțin unul dintre aceste ingrediente este crucial pentru a-i determina pe ascultătorii noștri să întreprindă un fel de acțiune, pentru a-i motiva să mărșăluiască și să facă ceva diferit. Vom vedea mai târziu în cadrul programului de training cum putem să introducem toate aceste trei ingrediente în prezentarea noastră. Să vorbim acum despre elementele unei prezentări. În primul rând avem conținutul, ceea ce conține prezentarea, informațiile pe care vreți să le transmiteți, care vreți să fie interesante, relevante și suficiente. Adică să nu fie nici prea puține, dar nici prea multe. Toate informațiile acestea vreți să fie structurate pentru a fi cât mai ușor de înțeles și în același timp să arate cât mai bine vizual, să fie susținute de imagini, să sară în ochi. Deci e nevoie de structură și design. Și evident, toate acestea trebuie să fie și prezentate, livrate. Cu siguranță, claritate și pasiune. Dar pentru asta trebuie să învățăm să ne folosim vocea, ce să facem cu mâinile, unde să privim, cum să ne folosim mimica feței, postura, cum să ne mișcăm și mai ales cum să ne controlăm emoțiile. Greu de spus care element este mai important. Probabil că livrarea, atunci când nu este făcută cum trebuie, are cel mai mare impact negativ. Dar o prezentare de impact obligatoriu trebuie să bifeze la fiecare dintre aceste elemente: conținut, structură și design și livrare. Iar la sfârșit mai avem doar 3 lucruri de făcut: să repetăm, să repetăm și să repetăm. Aici nu mai am cum să vă ajut. Ține doar de voi. În rest însă, pentru a deprinde abilitățile necesare creării și livrării unei super prezentări, pot să vă fiu ghid în cadrul acestui program de training. Vă aștept